Vedeți? Uite, deci acolo are coada. Uitați unde are capul. Și stă și strâmb, ar fi fost mult mai lung. Uite, despre genul ăsta de lucru căutăm noi. Canalul acesta este de divertiment. Uitați-vă și voi. Ia, fiți atenți. Hai, vă lăsăm în pace. Ia uitați-l, deci e viu, fiți atenți. E viu. Uitați, îl vedeți? Nu o să ne facă absolut nimic, fiți atenți. O să vedeți dau capul? lângă el să vedeți că e chiar viu. Uite mă, se prinde. Uite, vedeți? A, firii al dracu, noi e ea. Uite mă, se prinde. E al dracu șarpele ăsta. Uite mă, se Ia prinde. fiți atenți. Uite mă, se prinde. E și viu. Uitați Păi că dacă se sunt nebun să mă bag în baltă, oricum în baltă n-are ce să-mi facă, dar... A intrat mă sub fac apă. iașcă. Noi vă lăsăm, sper să vă placă acest canal. Pa, pa. Nu, bă, nu închide canalul, trebuie să vorbim. Am eu camera. Păi facem mai multe, facem două. Am eu camera. Bă, dacă vrem. Bă, trebuie o bâtă, nu cava. Una mai mare, că mă Da, duc eu lăsați-mă, jos, vreau să mă uit să văd ce faci. E chiar vreau. Dar mă prinde. duc eu picolo și îl trag cu bâta, știi? Bă, dar Dar chiar nu am tot tine. bâtă. Îl prins, Bă, îl ține, ține. bă, da, mă. Și îl prins de cap și mergem cu el pe drum. Pe tine, mușcă? Încercăm să-l dăm mai spre mal, Oricum așa, n-are venin, mai... n-are venin. N-are venit. Plecăm, mă? Nu. Uite și ia o bâtă mare. Ia o bâtă mare, ia o pe aia de acolo. L-ați văzut? L-ați văzut? Frate, hai că nu vrem să-ți facem nimic. Uite, lăsăm ăstea jos. Gata? Te lăsăm în pace. Gata, fata? Îl prindem? Nu asta e, mă, să-mi bag piciorul, mă duc. Căutați o bâtă cât de lungă, vreau să o iau. Bă, hai pe partea altă. Vreau să o pup. Hai pe Mâncau. partea altă. Hai, ia, Nu asta e, fraților. uite ce coadă frumoasă are, uite. Căutați-mă o bâtă lungă. Și mergem cu el pe drum. Uite, Bă, mergem cu el pe drum. e cât de cât lung, nu așa? Ați văzut și vedeți și voi? Bă, mergem cu el pe Cred drum. că are un metru. Da, nici chiar. Uitați. Bă, e lung. Cred că are un metru. Uitați cât de gros e. Bă, ce cap are. Unde e, frate? Mai în față, mult mai în față. Bă, să iau ceva în mână ca să mă pot apăra în caz că vine. Mamă. Să iau Coadă sticlă mare în apă. Băi, cu un băț. Nu, sarpe. Nu. Uite, pe intră. acolo. Veniți, vino aici. Pușează. Fugi, a? E aici în față. E la vânătoare. Fugi, a? E la vânătoare. Vânează. Continui, vino că vânează. Fugi spre mine? E aici. Uite, bă, salti. nu mai îl văd. Salti. Eu. E în mijlocul malului. În mijloc, nu ajung la el. Bă, ia vânătoare. Mamă, ce m-am speriat de aia. Uitați cât de frumos e. Bă, nu-l văd. Îl văd? Aha, Frate, gata. vino aici. Hai, fata, hai. Mânează, Mai mânează. puțin. Haide, fata, hai. Bă, mânează. Bă, e la vânătoare. Lăsați-l că e El la acum vânătoare. știe că sunt aici, uitați că încearcă să se ascundă, să vie. Uitați unde este. Dar o Vedeți să-l văd, că este mai o să-l aproape de văd. noi? Filmați, bă! E filmează, bă, dar nu-l văd. Intră sub apă. Filmați, mă! Intră sub mâl. Pe tine e sub mâl. Știu, ăsta o să vină pe aici, spun eu. Știe că sunt aici, dar nu vreau să-i fac nimic. Filmați, mă, fraților. Îl luăm și îi dai drumul. Îi facem o poză, îi facem o poză. Îl luăm cu el pe uită. Nu mă filmați, bă! Eu filmez! Sunteți pe canalul meu. Eu filmez! Uite, suntem încolăciți sub apă. Bă, E încolăcit. fraților, vă spun sincer, Eu așa filmez. Da. Mie că o să vină spre mine, dar nu cred că are venin. De acolo pe unde se dă cu piatra. Vedeți, mă, pe undeva? Pe acolo este, vedem că a intrat sub pământ. Sub mâl, de fapt. Pământ, mă, Sub mâl. Uite, să avem grijă să-l filmăm, să vedem unde iese. Duceți-vă voi mai încolo să-l vedem, poate iese mai încolo. Uite. Unde? Uitați-i capul, uitați-i capul, uitați-i capul aici. Uite aici. Prietene, hai! Hai frumoasă, Ați văzut? hai fata. Acum aici vine. Haide Ori aici. încearcă să se îndepărteze. Uitați, trebuie să-l vedem mai pe undeva. Ori o fi la vânătoare. Frumusețe, o să-l fac puțin în sticlă. Sau dacă nu, o să fac o nebunie, una mare. Este puțin la vânătoare, dar nu-l mai găsesc, a intrat sub apă. Dacă o să apuce să vie mai spre mal, o să fac o nebunie. Uite, acel băiat încearcă să-l prindă. Bravo, succes. O să vă arăt o nebunie. Nu cred că este veninos, dar Încercă, ia. o nebunie. După aia o să-l provocăm să facă diferite provocări cu șarpele pe acest canal. Deci să fiți cu ochii geană pe acest canal pentru următorul episod. Să rămâne. Nu o să fie cine știe ce. Nu e chiar așa de periculos. Fiți atenți. Și e nimic, nu iese, nu vrea să iasă. Nu mai vrea să iasă, trebuie să avem... Duceți-vă, bă, Ștefane, George, plimbați-vă mai încolo să vedeți dacă a ieșit în altă parte, sub pământ. Mamă, să nu fie ieșit pe aici așa pe lângă mal și o să mă apropii încă un pic, așa. Acolo sunt bule. Uite. Uite, uitați-i cap. Aici, e aici. E foarte aproape,
Bă, hai te, bă. Bag înapoi. Se bagă înapoi, se bagă înapoi, îl vedeți? Îi vedeți? Bă, îi văd glandele de venin în cavaș. Îi văd glandele. Uitați-l, uitați-l, vedem ce face. Vedem cum Îi văd intră. glandele de venin. Hai, bă, uite. Opa, asta e veninos. Avem grijă puțin cu el. E foarte veninos. Bine, nu cred că vrea să facă frumos. Nu cred că poate să te Băi, face, cred că... unul din voi să vie aici să-i vadă glandele. Lăsați, uite acele galbene, vedeți? Hai, vine. Nu De aici. galbene, mă, sunt albe aici așa pe Aici. cap, așa mai spre cap. Înspre... Ia, să dau acolo să iasă nebunul. Bă, Ia uite. uitați, vedeți? Da, da, da. Uitați cum se săltă. Uitați, Mai uitați. dau o dată, Uitați-i să capul, nu uitați-i mai- capul. Nu, nu, Îl că vedeți? se vadă pe noi. Și uite, se uită la noi, face și noi cu mâna. Intră înapoi. L-ați nimerit, l-a nimerit. Nu, că nu-l nimeri, vreau să dau Uite, pe lângă el. uite-i vă cap. Uitați-i încă Fraților, capul. Vreau să dau Îți lângă văd el ca capul. să... Îți Aha, văd îl văd capul. și eu. Uite. Vreau să dau pe lângă el să-l fac să urce la mal. Da, da. Uitați-te acolo, îl vedeți? Și acesta este doar un pic. A intrat înapoi. A intrat. Ieși, mă, afară, nu mai... Uite-l, uite-l. Uitați-i glandele de venin. Bă, urcă. Dați-vă, uitați-vă, bă, dați-vă, mă, voi la o parte aici. Nu urcă, mă, până aici. Nu urcă, mă. Uitați ce frumos e. Uitați-vă și voi ce frumos e. Stai puțin, nu mai da. Uitați-vă cu atenție ce frumos este. Uitați câte coada. Uitați. Acum o să vin acolo sus și o să încerc să-l fac să urce. Uitați ce frumos e. Are galben pe la gât. Uitați-vă cât de lung e. Deci încă n-a ieșit tot. Mai lungi mult. Dați așa să urce. Uitați. Gata că vine coace. A intrat sumur, s-a dus încolo. Încolo. Bă, stai încolo. Încolo, înspre acolo. Uite, înspre tine. Vine în fața ta. E sumul. E sumul. Uite. Mamă, hai că nu mi-e frică, mă. Uite. Uitați-l. Dar pili, ia uite. Să mă atace. Stai, mă, cu minte. Băiatul. Wow. Uite ce frumoasă e. Vedeți cum stă cu capul la suprafață? Frate, eu nu vreau să-ți fac rău. Gata, lasă stea jos. Uite, vedeți? Nu vrea nimeni să facă rău nimănui. Puh, frumoasă. Bag-te pe el. Bă, se apropie. Nu, bă, e... A intrat. Facă-mă ea, fraților. A intrat înapoi. Bă, ne este puțin frică pentru că noi nu prea suntem experimentați cu Silpi, doar băiatul de acolo. Fraților, nu sunt expert, dar din câte am văzut se apropia din ce în ce mai mult. Și se apropia am fost cu- sigur că vrea să mă atace. Pe unde a ieșit? Pe unde o M-am să gândit iasă? că poate vrea să atace, așa că Să avem grijă și noi cum filmăm că poate ne cade telefonul așa și rip șarpe. eu îl văd aici. Trimite telefon. Să avem grijă. Ia uite-l, îl văd aici. Opa, Uitați capul, a ieșit la suprafață, uitați capul, îl vedeți? Hai, să eu dau ceva. ceva să ducă înapoi la Robert. Și o să-l filmăm și noi mai frumos ca să avem thumbnail pentru videoclip! Fără vino la mine dacă ai tu. Dar pili! Da, bă, și tu. Nu vii? Hai să te văd. Fă uscat, rădăcești în stare. Nu mai în apă. Hai, frate, hai frumosule, hai să te văd. Uite, Băi, fă uscat, uitați-l, în stare, uitați-l, dar în apă. uitați-l. Nu e în stare fă uscat, da? Gata, nu mai da cu pietre, bă, ăsta. Da? Nu mai da. Vreau să-l filmăm frumos, ca să avem Pe thumbnail. lângă. Băi, Robert, eu încerc să dau pe lângă. Darius, să încerc să vedeți clipul să iasă doar și părțile unde e și cu șarpele. Nu e în stare, dar în apă. Uitați-l. Mamă, dar voi știți ce era pe șarpele ăsta, fraților? Gata, m-a ochit. Știi că sunt aici. Uitați-l, uitați-l cât de... Te las în pace. Vezi, îți dă cicul vieții. Eu mă- Încă un șarpe? Încă un șarpe? Încă unul. Avem și pește aici, avem de toate. Băi, plin. Uitați aici. O să vedem la pescuit și o să facem un videoclip care prinde cel mai mulți pești. Cel care prinde cel mai puțin pești. E, mă, ce faci? Bă, să nu ne fi dat curuie ăsta, că... Priviți cu atenție după mine, se uită. Lasă-o. Gata, fata, nu se soară nimic. Da, că te pe viu. Văd acum. E foarte interesant acesta. O să încercăm să mai căutăm șerpi sau dacă nu o să-l găsim. Se duce spre George, se uită spre George. S-a întors capul și vrea să... Fraților, nu sunt expert, așa că Să nu vă faceți scrii prea mare, că noi putem nu să... vă faceți încrederea prea mare în mine, că nu sunt bun de nimic cu așa ceva. Pleacă la vânătoare, cred că pleacă la vânătoare. Pleacă la mână. Parte, spre mine? Nu, încolo. Pleacă la vânătoare. Da. Bă, acesta este tot șerpele care... Dar nu... Bă, aproape la mal. Uitați că... Aproape la mal. E și la mal. E la mal, cu capul, în partea lentă. Uite. E și pe uscat, face poză. Pe uscat? Da, e pe uscat. Bă, cât plec!
Cu ce-a pleci și tu? Uite! Fut, bă! Fut, Anițe! Păi stai mă, că bă, am pierdut. Da, da, suntem la pod aici. Bă, scăpăm uscat? Da, tati. Păi gata, suntem fix la pod aici. La pod, la noi. Mai dă și un pic. Nu știu, am pierdut. Am pierdut. Vreau să mă duc la el, A, bine, hai că vin. Mie că nu-l mai văd. Da, da. Da, și la mal. Îl mai vedeți? Nu mai. Urcă sus? Cred că sus, bă, mamă, dacă suci la cal, praf l-a făcut. Nu, că calul omoară șerpii. Caiul omoară șerpii. L-am Bă, dar nu vreau pierdut. să-l omor. Dar urcă chiar sus, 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 de tot pe mal? Da, da. Sus, colo? Da, mă. Prin iarbă? Încolo? Sau e topacia? Haideți să mergem, poate acolo să ne... Stai ca să Nu e, că cred că top... A, se chema? Pa.